În noaptea aceasta, cuvântul din titlu nu se așează peste tine ca o frică, ci ca o lumină care arată că un rămas bun mai mare decât înțelegeai este deja în mișcare. Este ziua în care ceva vechi se îndepărtează și tocmai pentru că se îndepărtează, spațiul din fața ta începe să respire altfel. Tu nu ești chemat să te agăți de ceea ce pleacă, ci să recunoști că uneori Dumnezeu deschide o viață nouă printr-o despărțire care doare și curăță în același timp. Rămâi aici, pentru că ceea ce pare sfârșit astăzi poate fi începutul pe care l-ai cerut în tăcere de multă vreme. În tine există deja o neliniște care nu vine din haos, ci din faptul că sufletul tău a simțit înaintea minții că sezonul s-a schimbat. Când un om ales trece printr-o poartă ca aceasta, nu trece cu zgomot, ci cu acea tăcere adâncă în care inima învață să asculte. Și poate că tocmai de aceea ai simțit că ultimul timp a fost greu de numit, pentru că era prea multă schimbare pentru cuvinte obișnuite. Dar astăzi nu ești lăsat fără direcție, fiindcă acest mesaj vine să pună nume peste ceea ce deja se mișcă în jurul tău. Nu tot ce pleacă este pierdere și nu tot ce se rupe este distrugere. Uneori, ceea ce se rupe este doar învelișul unei vieți mai curate, care nu mai încape în forma veche. Tu poți simți asta chiar acum, în modul în care aerul pare mai greu și totuși mai adevărat. În astfel de clipe, sufletul recunoaște înaintea ochilor. Și când sufletul recunoaște, omul nu mai poate trăi la fel. Poate de aceea te-ai trezit cu un gând persistent, cu un nod în piept, cu impresia că ceva din tine spune adio chiar înainte ca lumea să observe. Nu ești rătăcit, ești în prag, iar pragul, pentru cel ales, nu este un loc gol, ci locul unde vechea identitate își termină vocea și viața nouă își începe respirația. Atenție! Trebuie să te pregătești acum. Am pregătit un material pentru cei care simt că Dumnezeu vorbește, dar nu știu când, nici ce, și trăiesc cu frica de a pierde momentul potrivit. Calendarul secret al aleșilor îți va oferi această claritate. Sunt 7 secrete ale calendarului cerului, semnele de timp pe care Dumnezeu le lasă în viața fiecărui ales, pentru ca tu să recunoști semnele, să identifici anotimpul în care te afli și să vezi data pe care Dumnezeu ți-a rezervat-o înainte să treacă. Nu mai numi coincidență ceea ce este un semn de la Dumnezeu. Nu mai trăi după ceasul lumii în timp ce cerul vorbește într-un alt timp. Nu mai aștepta fără să știi ce aștepți. Anotimpul tău trece, iar un ales care nu recunoaște timpurile lui Dumnezeu ajunge nepregătit exact în ziua schimbării. Peste 10.000 de aleși au citit deja semnele și au primit convingerea pe care o căutau de ani de zile. Erau ca tine, simțeau că Dumnezeu are ceva rezervat, dar nu știau să citească semnele. Trăiau în așteptarea silențioasă și au descoperit că ziua era deja în calendar, trebuia doar să o recunoască. Oferta este deschisă doar în această lună. Accesează linkul din comentariul fixat acum, înainte ca un alt anotimp al favorii tale să treacă fără să-ți dai seama. Poate că ai observat că zilele au avut o greutate ciudată, ca și cum până și lucrurile simple ar cere mai multă răbdare decât de obicei. Te trezești, iar camera pare aceeași, dar tu nu mai ești exact același care a adormit acolo. Cafeaua, telefonul, lumina din fereastră, mesajele care nu vin la timp, toate par să atingă o rană mică și tăcută pe care nu o numești nimănui. E ca și cum trupul tău știe înaintea cuvintelor că ceva se încheie și de aceea umerii tăi stau mai jos, respirația e mai scurtă, iar gândurile se întorc de mai multe ori la același loc. Tu nu ești slab pentru că simți asta, ești atent. Iar atenția, în aceste zile, este un dar care te apără de a trăi adormit în mijlocul unui schimb de sezon. Sunt momente când stai singur în bucătărie sau pe marginea patului și nu poți explica de ce tăcerea apasă atât de mult.
nu este doar oboseală. Este corpul tău spunând că o anumită poveste s-a terminat, chiar dacă tu încă încerci să o continui prin obișnuință. Și dacă uneori simți că trebuie să înghiți un suspin în mijlocul zilei, nu te grăbi să-l alungi. Acel suspin poate fi felul prin care sufletul tău se desprinde de vechiul atașament. Asta înseamnă că nu ești gol, ci în proces. Oamenii din jur poate văd doar rutina ta, dar în interiorul tău se petrece o rearanjare mai profundă decât poate citi oricine de la distanță. Când Dumnezeu pregătește o viață nouă, El atinge și lucrurile mărunte, pentru că acolo se ascund de obicei cele mai vechi obiceiuri. O ușă care se închide, un drum care se oprește, o conversație care nu mai curge, toate pot deveni semnele prin care ești protejat de a rămâne prins în ce nu mai are viață. Și poate că tocmai azi înțelegi că liniștea nu te părăsește, ci te conduce. Nu ți se spune că totul va fi ușor, ci că ce se întâmplă are sens mai adânc decât înfățișarea lui imediată. Rămas bunul acesta mare nu vine să te golească fără rost, ci să facă loc pentru ceea ce nu putea intra cât timp inima ta era ocupată să țină în viață o formă veche. De aceea simți uneori un amestec ciudat de tristețe și ușurare, ca și cum ai plânge și ai respira în același timp. Nu este contradicție, este tranziție. Tu vei recunoaște la sfârșit că anumite uși s-au închis nu ca să te pedepsească, ci ca să te protejeze de repetarea unui cerc care te seca încet. Vei vedea că anumite amânări te-au învățat răbdarea, anumite întârzieri ți-au curățat motivațiile, iar anumite tăceri ți-au păstrat pacea intactă. Vei înțelege că nu orice despărțire este lipsă și nu orice întârziere este abandon. Uneori, ceea ce pare pierdere este doar Dumnezeu retrăgând mâna de pe ceva ce nu mai trebuia să te conducă. Tu vei descoperi mai clar unde se termină frica și unde începe ascultarea. Vei înțelege ce relații ți-au obosit sufletul și ce obiceiuri ți-au împins spiritul spre confuzie. Vei simți, poate pentru prima dată după mult timp, că pacea nu este absența luptei, ci prezența unei direcții curate. Și vei vedea că această nouă viață nu se construiește din grabă, ci dintr-o renunțare onestă la ce a fost doar împrumutată putere. Există o binecuvântare în faptul că adevărul se arată înainte de prăbușire, fiindcă astfel poți merge mai departe fără să te minți. Așadar, nu uita că uneori sfârșitul este doar un început care a ales să intre fără zgomot, iar tu, fiind ales, nu ești chemat să forțezi deschiderea, ci să recunoști ce deja s-a deschis în tăcere. Poate că într-o seară ai stat în mașină, fără să pornești imediat motorul, doar pentru că ai simțit că ceva din tine mai are nevoie de câteva clipe înainte să reintre în zgomotul lumii. Sau poate ai rămas lângă chiuvetă, privind un gest mic și banal, și deodată ai simțit că acel gest nu mai are aceeași greutate ca înainte. În astfel de scene obișnuite se vede adesea schimbarea cea mare, pentru că viața nu vorbește numai în evenimente, ci și în felul în care îți ține mâinile, ochii și respirația. Tu nu inventezi această tensiune, o porți deja în tine, și ceea ce porți cere să fie văzut cu respect, nu grăbit cu explicații ieftine. Când un om ales intră într-un sezon nou, tot ce era normal începe să pară puțin prea strâmt. Lăuntric, îți dai seama că anumite conversații nu te mai hrănesc, anumite spații nu te mai odihnesc, iar anumite ritmuri nu te mai lasă să fii întreg. Nu este un capriciu, este conștiință. Uneori, chiar și o plimbare scurtă prin casă poate să-ți arate că inima nu mai locuiește în aceeași încăpere lăuntrică. Ești într-un punct în care nu mai poți numi drept stabilitate ceea ce doar te ținea ocupat. Și de aceea simți o chemare discretă spre ceva mai curat, mai simplu, mai adevărat. Ce se termină acum nu trebuie urât, dar nici prelungit din obișnuință. Unele capitole merită mulțumire, nu întoarcere. Tu poți binecuvânta ce a fost, fără să te întorci în el. Aceasta este maturitatea spirituală care se naște în liniște. Ea nu se laudă, nu se grăbește și nu cere aplauze.
ea doar știe când inima a depășit limita unei camere prea mici. Și în acea conștiință se pregătește o viață nouă care nu va mai cere să te micșorezi ca să încapi. De aceea tu simți lucrurile mai puternic decât alții care trec nepăsători pe lângă aceeași zi. Nu pentru că ești mai bun, ci pentru că sensibilitatea ta a devenit un mod de a discerne. Ai fost învățat, poate dureros, să observi ceea ce alții ignoră. Ai învățat să simți când o pace este adevărată și când este doar o pauză temporară. Ai învățat să recunoști când o invitație te lărgește și când doar te absoarbe. Și tocmai această sensibilitate te face să simți rămas bunul mai adânc. Ea nu este un defect de reparat, ci o responsabilitate de onorat. Când vezi mai clar, nu mai poți trăi pe jumătate. Când auzi mai fin, nu mai poți confunda zgomotul cu îndrumarea. Poate că ai suportat mult timp să fii cel care înțelege târziu, dar acum ceva s-a schimbat și înțelegi mai devreme, mai curat, mai liniștit. Aceasta este o formă de har. Harul nu te împinge să te compari, ci să te așezi. Nu te face să disprețuiești drumul altcuiva, ci să-l recunoști pe al tău. Tu ai fost făcut să simți diferența dintre o ușă deschisă și o ușă doar întredeschisă de teamă. Asta poate părea obositor uneori, dar este și un mare dar, fiindcă te salvează de multe compromisuri. Și dacă în ultimele zile ai simțit că nu mai poți suporta superficialitatea, poate că nu ești dificil, ci trezit. Sufletul care se trezește nu mai acceptă să fie hrănit cu jumătăți de adevăr. El caută ceea ce este curat, chiar dacă este mai greu la început. În tine, această căutare nu este întâmplătoare. Este semnul că viața nouă deja își cere locul. Ceea ce te apasă acum nu este doar ritmul zilelor, ci presiunea unui lucru nenumit care încearcă să-ți ocupe mintea și să-ți fure atenția. Apare prin mesaje incomplete, prin așteptări care se tot mută, prin oameni care par grăbiți să-ți ceară energie înainte să-ți ofere claritate. Nu trebuie să numești asta o luptă mare pentru ca ea să fie reală. Uneori, opoziția intră în viața ta sub forma unor urgențe mici, care te fac să uiți ce era important. Alteori, vine ca o comparație subtilă, ca și cum viața altcuiva ar fi deja avansată, în timp ce a ta ar fi rămas în urmă. Dar tu nu ești în urmă, tu ești procesat. Și procesul acesta cere mai multă răbdare decât îți place să recunoști. Când ceva bun se pregătește, apare și presiunea de a te întoarce la ce era familiar, chiar dacă familiarul nu mai era sănătos. Asta face confuzia, îmbracă vechiul în haine de siguranță. Își spune că poate ar fi mai simplu să revii, să reduci, să te micșorezi, să taci din nou. Dar tu simți că acel simplu este doar un alt nume pentru stagnare. Nu toate drumurile ușoare sunt bune și nu toate drumurile grele sunt rele, dar unele drumuri cer curajul de a merge fără să poți calcula totul dinainte. Ceea ce încearcă să te oprească știe că ai ajuns aproape de o limită veche. Tocmai de aceea se agită. Când un om ales se apropie de eliberare, zgomotul crește puțin înainte să scadă. Nu pentru că întunericul a câștigat, ci pentru că pierde controlul. Și tu poți simți această pierdere de control în aer, în corp, în felul în care nu mai ai răbdare pentru ceea ce înainte părea suportabil. Nu te speria de asta. Este doar semnul că se apropie separarea între ceea ce te ținea și ceea ce te cheamă. Este de ajuns să te uiți la anumite zile și să vezi cum se repetă aceleași modele. Amânarea, oboseala, tăcerea apăsătoare, revenirea la același gând, aceleași întrebări, aceeași neliniște. Nu pentru că ești blestemat, ci pentru că un cerc vechi încearcă să rămână viu prin obișnuință. Dacă îl lași să se repete fără să-l numești, el va continua să se întărească. Dacă îl recunoști, începe să piardă din putere. Aceasta este diferența dintre a trăi adormit și a trăi treaz.
Tu nu ești chemat să te învinovățești pentru că ai intrat în acel cerc, ci să vezi ce îți cere el de fapt. De cele mai multe ori cere atenția ta, energia ta și încrederea ta, până când nu mai rămâne loc pentru liniștea care te conduce. Așadar, nu minți spunând că totul e bine când înăuntru știi că nu mai ești făcut pentru aceeași rotire. Spiritul tău vrea altceva. Iar când spiritul vrea altceva, corpul începe să simtă neconcordanța. S-ar putea să observi că anumite locuri îți obosesc mai repede pașii, anumite conversații îți îngreunează pieptul, anumite planuri îți slăbesc respirația. Aceste semne nu sunt menite să te sperie, ci să te avertizeze blând. Dumnezeu nu are nevoie să țipe când vrea să te scoată dintr-un tipar. Uneori, El lasă o pace care se retrage puțin ca să poți simți unde ai rămas blocat. Și dacă azi înțelegi că a nu face nimic este și ea o alegere, atunci deja ai început să vezi ieșirea. Nu ești ținut acolo cu forța. Doar ai rămas puțin prea mult în locul în care obișnuința a început să se prefacă în destin. Dar destinul tău real este mai larg decât asta. Există o poveste veche care se apropie de ce trăiești tu acum. Povestea unui om care a fost dus printr-un drum greu până a ajuns să înțeleagă că fântâna nu este goală atunci când pare acoperită, ci că trebuie curățată ca apa să se arate din nou. Așa este și cu tine. Nu ești părăsit, ci dezvelit. Ceea ce era acoperit de mult timp începe să iasă la lumină printr-o lucrare care pare lentă, dar este exactă. Ca în zilele când recunoști că ceva din tine a fost ținut în așteptare, parcă pentru ca tu să nu bei din orice sursă grăbită. Și poate tocmai ca acel om din vechime, ai trecut prin locuri unde pământul părea uscat, deși de desubt exista încă promisiune. Așa se întâmplă cu aleșii. Ei nu sunt făcuți să se oprească la suprafață. Ei sunt aduși să înțeleagă că sub tăcere poate exista provizie, sub întârziere poate exista pregătire, sub rămas bun poate exista chemare. Când te uiți la viața ta, s-ar putea să vezi că anumite drumuri nu au mai continuat tocmai pentru a te întoarce spre izvoarele care nu se văd din mersul grăbit. Această asemănare cu o fântână acoperită îți spune că există încă apă sub ceea ce părea închis. Dar înainte de apă vine curățarea. Înainte de curățare vine recunoașterea. Iar recunoașterea cere sinceritate, nu dramatism. Tu nu trebuie să îmbraci totul în limbaj mare ca să fie sfânt. Uneori, sfințenia stă în a spune adevărul simplu. Aici s-a terminat o formă și din acel adevăr începe eliberarea. Ceea ce s-a ascuns prea mult timp nu e făcut să rămână ascuns pentru totdeauna. Trebuie doar să fie atins de lumina potrivită la timpul potrivit. Iar timpul acesta pentru tine pare să fi sosit cu pași liniștiți, dar siguri. Dacă ai fi ignorat toate aceste semne, ai fi continuat probabil să te învârți în aceeași apă stătută, să cheltuiești aceeași putere pe aceleași așteptări și să numești pace ceea ce era doar amânare. Dar tu nu mai ești chiar acolo. Chiar și durerea te-a învățat ceva ce confortul nu putea să-ți spună. Ai început să vezi că ceea ce nu mai curge se strică, iar ceea ce nu mai respiră apasă. Și poate că ai simțit de mai multe ori că încerci să iei decizii mari cu un suflet deja obosit de a le amâna. Asta este costul ignorării. Pierzi energie încercând să păstrezi vie o etapă care și-a încheiat sensul. În timp, mintea se închide, corpul se strânge, iar spiritul se face tot mai tăcut. De aceea, acest rămas bun nu este o amenințare, ci o favoare. El îți arată mai devreme ceea ce altfel ar fi devenit mai dureros mai târziu. Când adevărul vine din timp, îți dă șansa să rămâi întreg. Și integritatea este mai valoroasă decât atașamentul de vechiul familiar. Nu te teme de distanțele care apar, dacă ele te scot dintr-un loc care te micșora. Nu te teme de tăcerile care curăță, dacă ele te scoate din zgomotul care te împrăștia. Nu te teme de întrebările care rămân fără răspuns imediat, dacă ele te învață să locuiești mai profund în încredere.
Tot ceea ce pare că se retrage acum poate fi exact ce te apără de un răspuns fals. Când un om ales acceptă semnul la timp, el nu pierde viața, el pierde doar o iluzie. Și uneori aceasta este cea mai mare milă. Poate că azi nu vezi încă tot drumul, dar vezi destul cât să nu mai numești stagnarea drept stabilitate. Iar asta este începutul unei noi libertăți. Dacă ceea ce am spus a atins ceva în tine, dacă ai simțit măcar o clipă că umerii ți s-au lăsat sau că pieptul tău s-a destins, scrie în comentarii 888. Acesta nu este un număr gol, ci un semn mic de recunoaștere că vezi cum umplerea începe să se apropie. Când scrii acel șir, nu declari doar că ai înțeles, ci că permiți inimii tale să spună da la ceea ce deja simte. Uneori, cea mai mică mișcare a mâinii spune adevărul pe care sufletul îl ținea închis. Așa că nu te grăbi să treci mai departe. Lasă acest semn să se așeze în tine ca o confirmare blândă, fără presiune și fără spectacol. Tu nu ai nevoie de mult pentru a ști că ești pe cale. Ai nevoie doar de un acord curat între ce simți și ce mărturisești. Scrie 888, apoi întoarce-te la mine. Nu pentru că eu aș avea putere în acel număr, ci pentru că gestul tău spune că nu mai vrei să trăiești împotriva semnelor. Și când omul ales începe să coopereze cu adevărul, până și tăcerea lui capătă greutate sfântă. Vezi cum simplul act al scrierii poate deveni un prag? Așa lucrează uneori harul, prin lucruri mici care devin porți mari. Iar de partea cealaltă a acestei porți nu te așteaptă haosul, ci o înțelegere mai clară a ceea ce se pregătește pentru tine. Rămas bunul nu este sfârșitul tău. Este despărțirea de o formă care te ținea prea strâns. Adevărata bătălie nu mai este în jurul tău, ci în felul în care alegi să numești ceea ce simți. Dacă numești fiecare neliniște drept pericol, vei obosi mai repede. Dacă numești totul drept coincidență, vei pierde direcția. Dar dacă începi să recunoști că unele senzații sunt doar semne de tranziție, atunci inima ta se liniștește fără să se închidă. Aici se află miezul. Tu nu ești cerut să te inspiri din frică, ci să înveți să distingi. Există o diferență între a fi neliniștit pentru că ești amenințat și a fi neliniștit pentru că ești mutat. Există o diferență între a te simți gol și a fi eliberat de o greutate veche. Tu înveți această diferență chiar acum. Uneori mintea ta încearcă să facă ordine prea repede, iar trupul tău vrea doar să se așeze. În alte momente, spiritul tău știe deja că un pas a fost făcut în lăuntrul tău, chiar dacă încă nu l-ai văzut la exterior. Această tensiune nu trebuie rezolvată cu grabă. Ea trebuie ascultată. Și când o asculți, observi că te conduce spre un adevăr mai simplu. Nu mai poți trăi doar din justificări. Ai nevoie de pace, ai nevoie de curăție, ai nevoie de o cale care nu te rupe în bucăți. Poate că în ultimele zile te-ai surprins vorbind singur în gând, încercând să explici de ce unele lucruri nu mai merg. Dar uneori explicația vine după recunoaștere, nu înainte. Mai întâi simți, apoi înțelegi. Mai întâi tresari, apoi numești. Și în această ordine se naște înțelepciunea. Nu te judeca pentru faptul că ai avut nevoie de timp. Timpul a lucrat în favoarea ta. Ceea ce părea confuz începe acum să se lege. Iar partea mai profundă din tine știe deja că urmează o schimbare bună, chiar dacă nu este încă complet vizibilă. Poate că ai început să observi și cine nu mai poate merge cu tine în același ritm. Nu pentru că trebuie să devii rece, ci pentru că anumite conversații te secătuiesc, iar anumite prezențe îți strâng respirația. Nu ești chemat să condamniți pe nimeni, dar ești chemat să fii atent la ceea ce te slăbește. Uneori, un mediu care a fost potrivit pentru o etapă devine prea îngust pentru următoarea. O masă la care obișnuiai să stai poate să nu mai fie locul unde înflorești. O cameră plină de zgomot poate să nu mai fie locul unde auzi clar. Un om poate să te iubească în felul său și totuși să nu poată purta schimbarea ta. Asta nu înseamnă ostilitate, ci limite.
Și limitele, de multe ori, sunt dovada cea mai curată că viața nouă s-a apropiat. Când ai nevoie să te aperi de excesul de alte voci, nu faci un gest egoist, ci unul de păstrare a sufletului. Tu ai fost prea mult timp disponibil pentru orice, iar asta te-a făcut vulnerabil la oboseală. Acum înveți să alegi ce intră. Înveți să lași deoparte conversațiile care doar consumă și să primești cuvintele care te clădesc. Această selecție nu este răutate, ci maturitate. Și maturitatea înseamnă să știi că nu orice apropiere este binecuvântare. Uneori, distanța este o formă de protecție, alteori tăcerea este mai bună decât justificarea și de multe ori un pas înapoi este exact ce îți redă vederea clară. Tu nu trebuie să te cerți cu toate ușile. Trebuie doar să vezi care uși rămân deschise fără să-ți ceară să te pierzi. Acolo este diferența. Și tocmai acolo începe libertatea ta. Opoziția nu este întotdeauna dramatică. Uneori ea lucrează prin oboseală, prin amânare, prin distragere, prin acea senzație că trebuie să rezolvi 10 lucruri mici înainte de a atinge lucrul mare. Te face să alergi spre urgente mai mici ca să nu mai ai loc pentru adevărul principal. Așa își păstrează puterea. Te împrăștie. Când atenția ta este fragmentată, direcția ta se slăbește. Când direcția se slăbește, vechiul tipar îți pare din nou confortabil. Dar tu ai început să vezi metoda. Știi acum că nu ești doar obosit, ești distras în mod strategic de tot ce ar vrea să te țină departe de un pas limpede. Nu trebuie să atribui tuturor lucrurilor intenții rele, ca să recunoști că unele obiceiuri te întorc mereu la aceeași neclaritate. Și această neclaritate nu este destinul tău. Ea este doar rezistența drumului vechi. De aceea ți se pare că unele zile sunt pline de sunete, dar goale de sens. De aceea uneori sfârșitul zilei te găsește fără să fii ajuns la ceea ce conta. Această strategie poate fi învinsă prin simplitate, prin a spune nu la ce-ți fură pacea, prin a pune un nume clar pe ceea ce se repetă, prin a nu răspunde imediat la tot ce cere imediat. Tu nu mai trebuie să dăruiești energia ta cu aceeași lipsă de gardă. Ce este nou în tine cere ordine. Și ordinea aceasta va părea, la început, prea tăcută pentru o lume obișnuită cu zgomotul, dar tocmai tăcerea ei o face puternică. Nu orice zgomot are autoritate, nu orice grăbire are direcție și nu orice presiune merită ascultată. Când faci diferența, opoziția slăbește. Când o numești, devine mai mică, iar când nu-i mai dai întreaga ta atenție, ea își pierde scena. Poate de aceea simți că ai ajuns la un prag, unde nu mai poți negocia cu ceea ce ți-a fost arătat deja. Aici se schimbă tonul sufletului. Nu mai cauți încă o dovadă, ci răspunzi la ceea ce a devenit clar. În unele zile, această claritate seamănă cu o mare liniște. În alte zile, seamănă cu o strângere în piept care nu te lasă să te întorci la vechiul tău reflex. Și totuși, tocmai această strângere este uneori sfârșitul unei amânări îndelungate. Tu nu trebuie să rămâi în discuția cu frica ta până când frica îți devine autoritate. Trebuie să o lași să vorbească suficient cât să o recunoști, apoi să mergi mai departe cu adevărul. Ai tolerat destul confuzia care îți cerea să mai aștepți, să mai verifici, să mai lași, să mai întorci aceeași ușă. Acum simți că inima ta cere o altă formă de loialitate. Loialitate față de pace, loialitate față de adevăr, loialitate față de ceea ce se simte curat, chiar dacă nu se simte familiar. Și acesta este momentul în care vechiul se desprinde cu adevărat, nu prin zgomot, ci prin decizie interioară. Poate că nu vei spune nimănui tot ce ai înțeles și nu trebuie. Unele schimbări sunt profunde tocmai pentru că se nasc în tăcere. Tu știi acum că nu poți rămâne în același loc doar pentru că l-ai cunoscut mult timp. Cunoașterea veche nu este întotdeauna chemare. Uneori este doar amintire, iar amintirea nu mai poate conduce o viață nouă. Când acest adevăr pătrunde în tine, nu te mai lupți cu sensul despărțirii.
începi să-l respecti și din respectul acesta se naște puterea de a merge mai departe fără să te destrami. Imaginează-ți pentru o clipă o fântână veche, acoperită de praf și de frunze, într-o curte liniștită unde mult timp n-a mai coborât nimeni să privească în adânc. La suprafață pare abandonată, dar de desubt apa încă așteaptă. Așa lucrează sezonul acesta în tine. Nu-ți spune că nu mai există apă, ci că trebuie îndepărtat ce a căzut peste ea. Poate că în anii din urmă ai adunat peste inima ta straturi de protecție, de tăcere, de supraviețuire, de răspunsuri automate, iar acum acestea nu te mai servesc. Nu s-au născut din rău, ci din nevoia de a rezista. Dar ceea ce te-a ținut atunci nu te mai conduce acum. Fântâna nu este vinovată pentru praful din jurul ei și tu nu ești vinovat pentru că ai învățat să te acoperi ca să treci prin anumite zile. Totuși, vine vremea când acoperirea trebuie ridicată, nu ca să te expui fără grijă, ci ca să revii la sursa vie. În această imagine, fiecare strat îndepărtat seamănă cu o minciună mai puțin, cu o teamă mai puțin, cu o așteptare falsă mai puțin. Și poate că exact asta simți acum, nu că ți se ia ceva, ci că ți se curăță intrarea spre ceea ce era deja al tău. Uneori, curățarea doare, pentru că praful s-a lipit de vechiul obișnuit. Dar durerea aceasta nu este distrugere, este dezlipire. Îți dai seama că nu apa lipsește, ci accesul. Și această diferență schimbă totul. Pentru că atunci când vezi că izvorul este încă acolo, nu mai plângi ca unul fără speranță. Începi să aștepți cu atenție, începi să ai grijă de ceea ce se descoperă. Și începutul acesta este mai sfânt decât pare, fiindcă nu cere spectacol, ci răbdare. Poate ai avut senzația că acest proces este prea lent, prea ascuns, prea greu de explicat celor care vor rezultate rapide. Dar fântâna nu se deschide prin grabă, se deschide prin credincioșie. Tu ai nevoie de această credincioșie acum, mai mult decât de orice explicație publică. Când ceilalți nu înțeleg încă de ce te-ai retras, de ce ai tăcut, de ce ai început să alegi altfel, tu trebuie să știi că nu te-ai micșorat, ci te-ai adâncit. Și adâncirea aceasta nu se vede imediat la suprafață. Oamenii privesc schimbările vizibile, dar Dumnezeu privește curățarea care le face posibile. Ai fost poate ținut în așteptare tocmai pentru ca o piesă veche să nu mai poată dicta tot restul. Asta explică de ce uneori ceea ce părea accesibil s-a tot îndepărtat. Nu era mereu pedeapsă, ci protecție. Uneori, dacă ai fi primit totul prea repede, ai fi confundat darul cu forma veche a durerii. Acum însă înveți să primești altfel, cu mai puțină grabă și cu mai multă discernere. Poate că unii ar numi asta întârziere, dar tu începi să simți că este maturizare și maturizarea adevărată are nevoie de spațiu. Ea nu poate fi forțată fără să-și piardă frumusețea. Așa că atunci când simți tăcerea, nu o interpreta automat ca lipsă. Ea poate fi doar spațiul de care fântâna are nevoie pentru a fi curățată. Poate fi timpul în care Dumnezeu lucrează adânc, fără să ceară aplauze. Și în tăcerea aceasta, tu începi să nu mai alergi după confirmări superficiale. Începi să te lași condus de ceea ce este stabil, nu de ceea ce este gălăgios. Aceasta este o schimbare mare, chiar dacă din afară pare mică. Pentru că o inimă care a încetat să ceară prea mult de la zgomot devine capabilă să audă apa. Și poate că tocmai aici începi să observi că nu mai poți trăi într-o așteptare care te consumă fără să te hrănească. Atenție, trebuie să te pregătești acum. Am pregătit un material pentru cei care simt că Dumnezeu vorbește, dar nu știu când, nici ce, și trăiesc cu frica de a pierde momentul potrivit. Calendarul secret al aleșilor îți va oferi această claritate. Sunt 7 secrete ale calendarului cerului, semnele de timp pe care Dumnezeu le lasă în viața fiecărui ales, pentru ca tu să recunoști semnele,
să identifici anotimpul în care te afli și să vezi data pe care Dumnezeu ți-a rezervat-o înainte să treacă. Nu mai numi coincidență ceea ce este un semn de la Dumnezeu. Nu mai trăi după ceasul lumii în timp ce cerul vorbește într-un alt timp. Nu mai aștepta fără să știi ce aștepți. Anotimpul tău trece, iar un ales care nu recunoaște timpurile lui Dumnezeu ajunge nepregătit exact în ziua schimbării. Peste 10.000 de aleși au citit deja semnele și au primit convingerea pe care o căutau de ani de zile. Erau ca tine. Simțeau că Dumnezeu are ceva rezervat, dar nu știau să citească semnele. Trăiau în așteptarea silențioasă și au descoperit că ziua era deja în calendar, trebuia doar să o recunoască. Oferta este deschisă doar în această lună. Accesează linkul din comentariul fixat acum, înainte ca un alt anotimp al favorii tale să treacă fără să-ți dai seama.